Salutare dragi prieteni, sunt în fața intrării la cel mai mare eveniment care va fi anul acesta și anume Nibiru. Deci suntem în Costinești și pe aici vor trece mii de oameni, tineri, familii, care vor merge să se distreze în acest spațiu special amenajat pentru ei. Intrarea va fi făcută de acolo, de pe strada Emil Constinescu. De aici se vor putea cumpăra bilete și eventual face top-up și veți merge pe aici unde veți vedea sfera aceasta pe care vă prezint eu acum, locul în care probabil se vor face sute de mii de poze, de story-uri și de amintiri frumoase de aici din Costinești. Ia uitați aici ce grandioasă este Nibiru Arena. Este cel mai mare stage pe care o să-l avem aici la Nibiru. Mamă, ce mișto sunt și panourile alea, avem panouri LED încolo, aici alte panouri LED, îmi imaginez lasere și vor fi și acolo, cred că, tribune în care o să poți să stai. Plus toată suprafața unde aici vă dați seama că o să danseze mii de oameni când se va da drumul la marele spectacol de aici. În forma asta de iglu o să fie o sală de arcade în care o să fie niște jocuri, niște spații de distracție și mi se pare foarte mișto cum e și intrarea asta, uite cât de frumos e colorată. Pe acolo sunt casele unde o să se facă top-up-ul ca să poți să spui banii pe brețară. Uite ce tare, și aici o să fie peretele ăsta pe care poți să faci escaladă și ai aici timpul, o să fie cronometrat. Și cine ajunge primul sus, probabil că o să fie cu premii, cu chestii din astea distractive, foarte mișto toată organizarea. Aici va fi un spațiu de distracții, de tip tobogane, pe care poți să te dai, uite, sunt și unele mai rapide acolo, e și unul mai lent, pare, în zona aceasta. Și acolo pe partea stângă o să fie niște trasee din astea unde poți să intri, să faci tot felul de jocuri, deci e clar că zona aceasta este toată pentru distracție, da? Deci acolo ai jocuri Hype Play Area, unde o să fie jocuri distractive. Acolo te urci pe perete și faci escaladă, concursuri, poate cine știe chiar premii. Pe acolo este un tobogan cu aer unde poți să te dai, să cobori rapid. Și aici la fel, porțile evenimentului vor fi deschise pe data de 16 iulie, iar pe acest ecran gigantic pe care îl vedeți aici în fața mea, va fi proiectată inclusiv finala Cupei Mondiale. Îți dai seama cum o să stai aici și o să te uiți la meci și o să te bucuri de cele mai spectaculoase faze ale meciului. Foarte tare. După ce te uiți la finala Cupei Mondiale, poți să intri aici unde va fi The Full, și anume zona de stand-up comedy. Deci în interiorul acelor încăperi vei putea intra și o să te bucuri de un spectacol deosebit dacă vrei să te distrezi și ești amator de stand-up comedy. Lucrurile se mișcă foarte repede aici. Uitați-vă, deja este construit și un Lidl de unde vei putea intra să-ți faci cumpărăturile, iar prețurile, atenție, sunt normale, nu se va face speculă pentru că ești aici în interiorul festivalului. Deci practic prețurile pe care le vedeți la Lidl-ul vostru din cartier, tot aceleași vor fi și aici. Și după ce ai ieșit de aici de la Lidl, aici deja este o scenă unde o să poți frumos să stai, să asculți muzica și să te distrezi cu prietenii și familia. Fii atent ce tare va fi faza asta. Vezi racheta aia de acolo? Ei, racheta aia o să se plimbe pe acest cablu și o să facă ture pentru a accentua spectacolul. Deci va fi o chestie foarte mișto pe care n-am mai văzut-o până acum și va fi introdusă aici. Investițiile în privința plantelor sunt unele masive, iar aici s-au investit aproximativ 500.000 de euro pentru a realiza aceste grădini spectaculoase. Uitați-vă ce frumoase sunt. Uită-te și tu, efectiv, nu ai loc unde să arunci un băț, adică sunt puse plante peste tot. Este recreat un ambient foarte interesant aici și cred că s-a lucrat cu un arhitect peisagist sau ceva de genul ăsta ca să poată să aducă toată perspectiva asta foarte faină, unde vedeți după flori așa frumos, vezi scena acolo. Iar în zona aceasta este spațiul pentru food court, da? Deci când o să-ți fie foame, după ce ai plecat de la scenă, vii aici și mănânci. Și sunt branduri prezente, mă refer aici la business-uri locale și internaționale. Deci o să găsiți aici KFC, Taco Bell și altele, care deja își amenajează fiecare spațiu pentru a putea să livreze mâncarea solicitată de voi. Uite, o chestie foarte interesantă, în zona aceea o să fie spațiul pentru camping. Acolo sunt corturile mai mari, aici sunt niște corturi mai mici și băieții s-au gândit inclusiv să suplimenteze infrastructura, pentru că vedeți acolo sunt rețele pentru telefonie mobilă, ca să poți să ai acces la internet, să trimiți pozele alea mișto de aici către familie, să postezi pe social media, vei avea parte de cel mai stabil semnal. Uite, la acolo e unul din stâlpi, că sunt mai mulți pe toată suprafața de aici. Deci fii atent, dacă vrei să joci un basket cu prietenii, ai aici teren amenajat și acolo poți să joci și padel, da? E sportul la ca tenisul, numai că ai o paletă mai mică și e mult mai dinamic totul. Pa-ba-bim, pa-ba-bum, se pare că Moș Crăciun deja a venit aici, uitați-vă câte cadouri sunt pregătite pentru voi. E clar că premiile sunt deja aici, ia uitați ursuleți mai mari, mai mici,
roz, ce sunt ăștia, niște iepurași. În orice caz o să primiți foarte multe premii. Ia uite și acolo câte sunt. Deci aici este o zonă unde te poți distra, sunt ciocane din alea, te întorc cu capul în jos, tot felul de spații de distracție. Deci veniți neapărat aici și luați-vă repede premiile astea care vă așteaptă. Oameni buni, iată ne ajungi la cea de-a doua intrare în Nibiru. Deci va fi această arcadă cu proiecții, cu o grămadă de lucruri spectaculoase aici, inclusiv un cosmonaut imens, iar voi o să puteți să intrați pe acolo, da? Deci asta este intrarea diametrală față de cea pe care am filmat-o mai devreme, da? Este fix în diagonală. La fel acolo sunt gheretele unde poți să bagi banii pentru brețară pentru top-up și pe aici, uite, sunt o grămadă de jocuri în astea unde să poți să dai cu pumnul, să-ți etalezi mușchii, da, în fața prietenilor și să te dai mare. Dacă vrei să te bucuri de toată senzația pe care o trăiești aici la festival și vrei să fii acolo sus, poți să te urci în această roată și o să fie probabil cel mai bun loc de unde să vezi tot ceea ce se întâmplă în festival și probabil că o să vezi și marea dacă te vei uita în direcția aceea. Chiar o să fie foarte mișto roata asta. Stai așa să nu mă stropească aspersorul ăsta, deci acolo ce vedeți în zare este scena de la Beach Please. Ia uitați cum se udă gazonul ca să fie în formă maximă. Se va mări pe zi ce trece, adică din câte văd macaraua aceea lucrează zi lumină. Acolo pe partea stângă o să vedeți toată partea asta de a putea să serviți băuturi. Ia uite, băiatul ăsta se răcurește, vă spun, este extraordinar de cald. La fel și acolo este cealaltă zonă unde vei putea să-ți cumperi băuturi răcoritoare, alcoolice și așa mai departe. Deci asta este o zonă în care va fi scena de la Beach Please. Dragi prieteni, fiți atenți că acum am intrat în cel mai interesant loc pe care o să-l găsiți aici în Nibiru și anume toată structura asta metalică o să ducă undeva sus și stați alături de mine să vedeți ce găsim acolo. Și ia uitați unde am ajuns. Aici este un punct foarte înalt, deci ceea ce vezi aici în spatele meu este tiroliana Lidl, unde o să vii frumos, te agăți de cablul ăsta, o să te dai pe el și o să te uiți la spectacolul pe care l-ai în jurul tău, iar acolo jos o să fie prietenii tăi care o să se distreze de tine cum țipi când te dai pe treaba asta. Mi se pare genial că au inclus și așa ceva aici. Mi se pare incredibilă sonorizarea de aici, deci pe lângă faptul că ai scena aia masivă acolo, pe care se pot vedea o grămadă de boxe, pe aici pe la jumătate este deja o nouă serie de boxe. Deci, în privința sunetului, cred că va fi top calitate. Uitați-vă bine ce scule sunt pe acolo atârnate. Nu se joacă în privința sculelor, deci sunt 100% sigur că va fi cea mai bună sonorizare. Putem spune chiar, de ce nu, de la orice fel de eveniment care se va întâmpla anul acesta în România. Mă uitam acum la aceste proprietăți, vă dați seama cam cât de mult le-a crescut valoarea peste noapte. Astea erau niște blocuri care existau aici și vă dați seama, înainte de tot acest festival, uite, cineva chiar are acolo un apartament de vânzare cu vederea înspre festival. Chiar sunt curios cam care o fi prețul. Uite, și acolo la fel, vezi, s-au scos mai multe apartamente la vânzare. Cred că ăsta e cel mai bun moment în care scoți apartamentele. Cred că dacă locuiești aici, cel mai bine te muți. Da, te muți, și exact. aici închiriezi mult mai scump, știi? Păi cred că mulți oameni așa fac și în Cluj, când este Antoldul. Uite, acolo se vede scena principală, o vezi, e ceva mare acolo. Ia că suntem chiar curioși să vedem cam care este gradul de ocupare la o asemenea locație. Maria, care este exact vis-a-vis de festival. E o pisică drăguță aici, o grădină foarte frumos amenajată. Și hai să vedem, să nu deranjăm. Pisi. Bună ziua! Bună ziua! Ia să vedem cum arată o cameră pe care puteți să o accesați în perioada festivalului. Deci înainte de festival, camera aceasta costă 250 de lei și uitați-vă bine ce oferă, un pat foarte mare, chiar fain, o vedere panoramică asupra epavei și am înțeles că aici în față se va construi o plajă, adică de aceea este acest șantier. E o zonă liniștită care eu zic că o să capete foarte mare valoare în viitorul foarte apropiat. Ai și un loc unde poți să stai aici la terasă afară. O toaletă completă, uite, cu vas, cu duș, arată totul foarte frumos și foarte curat. Televizor, aici ai și șifonier, un birou, frigider, deci poți să găsești aici cam tot ceea ce îți trebuie. Prețul, v-am spus, este 250 de lei înainte de festival, deci înainte de a începe Nibiru, iar odată cu începerea festivalului, prețurile se dublează aproximativ, adică vor oscila între 400-450 de lei, în weekenduri chiar spre 500 de lei. Deci, cam asta capeți aici dacă vrei să vii în perioada festivalului și din ce am înțeles că încă există locuri disponibile. Deci dacă vreți să acționați, să faceți o rezervare, cred că acum este momentul. Ia uitați aici, este o cameră cu vedere direct înspre Nibiru. De aici, de la înălțimea aceasta, putem să vedem și mai bine scenele și tot ceea ce se întâmplă acum din punct de vedere al șantierului. Noi pe acolo am fost mai devreme.
da? Și se intră în zona centrală. Iar acest tip de apartament este cu 20-30 de lei chiar mai ieftin, pentru că ce v-am arătat mai devreme era cu vederea la mare și la epavă. Deci este același tip de aranjare a camerei, numai că aici stai frumos să-ți bei berea, să bei șprițul, ce vrei tu, înainte de a merge la festival. Deci cam acesta este prețul unei cazări amplasate aici, foarte, foarte aproape de festivalul Nibiru. Acesta este hotelul, da, deci la hotelul Maria, de 3 stele. Ați văzut cam care sunt condițiile. Dragi prieteni, cam aceasta a fost călătoria scurtă în universul Nibiru. Vă recomand să vă luați biletele. Accesul pe promenadă va fi 25 de lei, în care o să aveți și o băutură inclusă, iar la celelalte evenimente vor fi bilete diferite. Evenimentul va începe de pe data de 16 iulie și va dura până pe 30 august, așa că va fi o vară plină de distracții, unde cu siguranță că va merita să veniți măcar o dată. Eu vă mulțumesc cu mare drag că v-ați uitat la materialul de astăzi, sper din suflet că v-a fost de folos și dacă aveți orice fel de întrebări, lăsați-mi în comentarii. Altfel, dacă apreciați munca pe care am depus-o aici, nu uitați să dați un like, un subscribe, un hype și ne vedem cu mare drag în următorul vlog. Numai bine, pa, pa!